Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem un 6 de bâte, 4 de cupe, asul de monede, deci o veste. Este o veste pe care ai primit-o sau poate să fie aici și o veste pe care urmează să o primești. Este o veste oficială sau este o veste care îți aduce responsabilitate. Mai văd aici, bineînțeles, și o perioadă în care te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău, dar mai văd, bineînțeles, și o perioadă în care ești aplaudat, ești bine văzut de oamenii din jurul tău. Aceștia pot fi colegi, prieteni, familie. Uite, te bucuri de ceva, crești, înflorești, îți crește puterea. 4 de monede pentru tine, deci te văd aici foarte sigur pe tine, foarte stabil. Tot 4 de monede poate să însemne și faptul că în acest moment ești foarte înrădăcinat aici în propriile convingeri. Poate ești într-o perioadă în care ții foarte mult de opoziție, ții foarte mult la gândurile tale, la bani, la o anumită poziție. Hai să vedem 4 de monede ce spun. Pajul de spade, 5 de bâte. O persoană aici foarte curioasă, da? Cineva care vrea să știe de toate. Mai văd aici, bineînțeles, și o persoană mai certăreață din fire. Poți să te afli într-o perioadă a vieții tale în care te concentrezi foarte mult pe bani sau poate să fie și o perioadă în care vrei exclusivitate din partea cuiva, mai poate să fie. Și avem regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pentru tine ce văd aici e o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe rațiunea ta. Este o perioadă în care vezi lucrurile mai clar, dar dacă ești femeie, e posibil să te afli într-o perioadă în care ești mult mai tăioasă, da? Ești mult mai radicală, știi mult mai bine ce-ți dorești. Hai să vedem în continuare, pentru casa ta avem 4 de bâte, o bucurie în casă. 4 de bâte înseamnă și o petrecere la care mergi sau înseamnă un eveniment frumos în viața ta personală. Tot 4 de bâte poate să însemne și faptul că ești într-o perioadă în care te bucuri de ceva împreună cu persoana iubită sau poate ești într-un moment în care aștepți niște musafiri să-ți vină în casă sau poate aștepți o veste pozitivă legată de ideea de casă. Apoi avem 9 de monede, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Bineînțeles, te afli aici într-o perioadă în care studiezi ceva, analizezi ceva, tot pentru tine discutăm și despre o perioadă în care îți faci niște planuri, niște strategii privind banii tăi, deci poate aștepți și un răspuns aici din punct de vedere financiar. Luna, o legătură cu zodia pești. Cineva parcă se bucură de un anumit lucru, dar luna aici îmi arată că totuși ești într-o perioadă de confuzie. Da? Nu vezi lucrurile foarte clar. În curând, 5 de bâte, în curând o ceartă, o discuție în contradictoriu. Poate să fie în curând aici și o veste care apare și care are legătură fie cu o rivală, fie cu o persoană pe care nu o suporți, fie pentru unii are legătură cu un loc pe care îl vizați și parcă acolo mai sunt oameni implicați. Hai să vedem în curând. Eu văd ca un fel de luptă, ca un fel de competiție. Avem așa, cavalerul de cupe, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Deci cineva care vine către tine și cu luptă, cineva care vine către tine și își dorește să
socializați, cineva care vine către tine și își dorește să lupte pentru tine. E o persoană agitată în același timp. Opt de spade, 2 de monede. Poate cineva care e obsedat aici sau cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Poate să fie și cineva care se simte blocat dintr-un anumit punct de vedere. În viitor avem împăratul, o legătură cu zodia Berbec. În viitor văd aici o persoană stabilă, sigură pe ea. E vorba de o persoană care știe ce își dorește. Tot împăratul ăsta poate să însemne și o persoană cu autoritate asupra ta, care vine și acționează. Hai să vedem în viitor. Avem Marea Preoteasă, 4 de bâte, 7 de cupe. Cineva care se gândește cum anume să vină în casa ta sau cum anume să te invite undeva, cum anume să-ți propună un anumit lucru. Poate să fie și o veste legată de bani, da? O veste pe care o primești aici. Dar pentru unii simt eu să vă transmit că apare o persoană nouă în viața ta. Apare cineva nou. Ce nu știi tu, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, ce nu știi tu e ceva legat de o persoană blândă, dulce, iubitoare, e vorba de o persoană cu sufletul deschis, e vorba de o persoană foarte timidă, e o persoană căreia îi place foarte mult să stea în spate, este o persoană credincioasă, cineva care creează foarte mult, dar în același timp simt eu și energia unei persoane care este foarte ușor de influențat. Hai să vedem despre ce este vorba. Și avem așa, 10 de monede, 3 de bâte. E ceva legat de o primă victorie, de ideea de casă, poate cineva care îți vine în casă sau cineva care se pregătește să se întâlnească cu tine. Ce văd aici? Văd o primă victorie a cuiva. Poate e cineva care se gândește să facă drum către casa ta. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? O persoană foarte curajoasă, văd aici, care e pregătită să-ți dea o veste. Avem 6 de spade, deci cineva care se simte victorios sau victorioasă, o persoană care are parte de o bucurie și care vine către tine sau cineva care face un drum. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce nu știi tu aici? Fidelitate și ghinion. Poate e cineva care a călcat strâmb. Sau poate să însemne și un prieten care are niște probleme. Avem un inamic și dorință. Deci poate e cineva care e ca un inamic așa pentru tine. Deci cineva care își dorește cumva să te cunoască mai bine, să se apropie de tine. Și avem banii. Poate e cineva aici care a fost mințit, a fost trădat în legătură cu banii. Dar e și cineva aici care totuși are o speranță de împăcare, sau o speranță să te întâlnească, să te vadă.
E un personaj, uite, foarte supărat. Pe neașteptate, cavalerul de spade, pe neașteptate o persoană care e ceva mai irascibilă, o persoană mai dură, cineva care e gata să acționeze, cineva care e foarte direct sau foarte directă. Hai să vedem. Cavalerul de spade. Poate să însemne și un mic accident pe care cineva l-are, o mică problemă. O persoană tăioasă la limbă, poate să fie o ceartă. Ei, 6 de monede pe neașteptate. Te întâlnești cu cineva la cumpărături sau un incident la cumpărături. Poate să fie și asta. Ia să mai vedem o carte. Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță, deci poate surpriza aici are legătură cu un proiect important, are legătură cu banii. Pe neașteptate, cineva e dezamăgit în legătură cu o femeie, cu niște bani, cu trecutul. Cineva care parcă a fost dus aici cu zăhărelul. Cuiva i s-au spus niște vorbe dulci, niște cuvinte frumoase, dar care s-au dovedit a nu fi reale. Pe neașteptate și văd ca un fel de ceartă. Doi de spade. Persoană care e legată la ochi. Cineva care își dorește imposibilul, văd aici. Cineva care a fost legat la ochi. Ei, pe neașteptate, uite, niște minciuni avem aici. Minciunile, hoțul și văduvul. Deci cineva aici, uite, care a fost trădat, mințit, furat. În special discutăm de bani, da? De sfera aceasta financiară. Și avem un sfârșit. Și cineva aici care trece printr-o durere, văd eu. Ce o să te mire 8 de bâte? Un mesaj pe care îl primești. Ce o să te mire e multă comunicare. Multe discuții care au loc. Pasiune mai poate să fie. Iar a apărut cavalerul de spade. Păi surpriza aici are legătură cu un mic scandal, cu o ceartă, ceva ce se întâmplă. Zece de spade. O vorbă dureroasă sau cineva care e gata să se certe, cineva care e gata să închidă ceva. E o persoană ciudată. Ce o să te mire aici? Avem regina de cupe și 5 de monede. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce o să te mire aici are legătură cu o persoană, fie cu o problemă de sănătate, fie este o persoană mai sensibilă din fire, cineva care pleacă, cineva care fuge. Doi de cupe, pajul de monede. Poate e ceva legat de o relație, de niște bani, poate o prietenă sau cineva din apropierea ta care are astfel de probleme, mai poate să fie. Hai să vedem ce o să te mire. Sunt niște vorbe aici dure pe care le primești. Gânditorul și văduva. Persoană care se gândește la trecut. Uite, avem supărare și bărbatul. Deci cuiva aici îi pare rău. Sau vine cu niște gânduri, da? Cu părere de rău. Și e ceva, uite, pentru unii legat de o nouă persoană. Ca și cum cunoști pe cineva nou și mai e cineva acolo, da, încă o persoană care se bagă.
Că uite, mai e și copilul și cearta, deci o discuție legată de această persoană nouă care apare, fie în viața ta, fie în viața cuiva din jur. Preotul. Și poate e ceva ce e la o zi mare, o zi sfântă. Oh, am întrebat ce cu situația asta. Și mi-a ieșit așa, atenție, mi-a ieșit așa, șarpele, vestea și vulpea. Deci, dragilor, aici surpriza are legătură cu o persoană care fie e înșelată, e mințită, fie e cineva din jurul vostru care nu are intenții bune și care e descoperit așa deodată. Și asta mi-a ieșit. Și avem inimă, inelul, norocul, pasărea. Poate să fie și un risc pe care cineva și-l asumă. Avem veste, drum, flori și crucea. Și o problemă aici foarte mare, să știți, legată de încredere. Încrederea în cineva. Sau încrederea pe care tu o ai într-o anumită persoană. Avem ursul, câinele și norocul. Poate să fie și un noroc pe care îl ai aici în legătură cu un prieten. Un prieten vine și te avertizează cum că e bine să fii atent sau atentă la ceva anume. Și e un personaj aici foarte hotărât, văd eu. Hai să mai vedem o carte. Ce spune tarotul meu? Uite, o veste care ți aduce mari emoții, o veste care ți aduce o bucurie în suflet și avem un noroc mare și un noroc neașteptat. Deci surpriza aici pentru tine are legătură cu un noroc pe care îl ai. Am întrebat ce-i cu norocul. Norocul ăsta vine printr-o întâlnire pe care o ai și în cadrul acestei întâlniri mie mi-apare realizarea dorințelor. Deci ți se realizează dorințele. E ceva ce tu îți dorești foarte mult. Și avem așa, lacrimi și noutăți plăcute. Deci poate să fie și o persoană înlăcrimată. Poate e cineva care și-a încercat norocul în dragoste. Pentru unii simt aici că e ca și cum aflați de cineva că a făcut ceva, v-a supărat și după aia automat lucrurile se rezolvă radical. Și avem intrigi între femei, ceartă, deci e un moment aici agitat. Ești lăudat, onorat, drum lung. Ai văzut și pe cineva care e ca și cum te consideră că ești prea sus, da? Sau ești greu de atins.
Mai cer un ultim mesaj din acest oracol. Oracolul vorbește despre iertare și despre faptul că există ceva mai bun de atât. Da? Meditația aduce răspunsuri. Oportunități. Și ți se mai spune să comunici clar. Deci cărțile spun așa, să ceri ajutor de la ceilalți, să comunici clar care este problema ta, care este nemulțumirea ta și cu siguranță vei primi și răspuns înapoi. Și cărțile de asemenea vorbesc despre iertare, pentru că astfel succesul este aproape. Ai oameni de ajutor. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.